Un nou protest a avut loc în Piața Victoriei în București, dar și în alte regiuni ale României față de adoptarea ordonanței de urgență care modifică legile justiției, adoptată acum câteva zile de guvernul Dăncilă, scandând mesaje de susținere a magistraților. Justiție! Nu corupție! Justiție! Nu corupție! Justiție! Nu corupție! La proteste au venit și principalele partide din opoziție, făcând apel la populație să sprijine protestele magistraților care au ieșit în stradă încă de vineri și care, în semn de protest, au anunțat că vor suspenda activitatea parchetelor din mai multe orașe timp de mai multe zile. Guvernul României, într-o încercare de a aplana nemulțumirile protestatarilor, a anunțat că va invita părțile implicate la discuții. Acestea au fost cele mai ample mișcări de stradă după protestele din 10 august 2018, fiind cerute insistent alegeri anticipate.